Salut și la mulți ani pe 2026, că n-am mai făcut un video nou. Iată că ne apropiem de împlinirea a 4 ani de la invazia Rusiei în Ucraina, invazia asta masivă. După ce, am mai zis eu, a fost o invazie scurtă prin 2014, s-au retras trupele rusești și acum invazia mare cu războiul respectiv, timp în care, timp de 4 ani, lumea și-a revărsa năduhul, supărarea pe Putin și pe Rusia, că iau-te colonialismul, neocolonialismul, cum se încearcă cucerirea și toate cele. În primii ani, așa, în primele luni, de fapt, că după aceea s-a mai temperat, știrile abundau de informații. La un moment dat am găsit, am mai și spus eu lucrul ăsta, am găsit la un trust un calup din ăsta de știri, la o anumită oră, în care n-a fost niciuna despre România, ci numai despre războiul din Ucraina. Și era trus românesc de presă, nu mai țin minte care era, probabil că Digi sau Antena Tristă, nu mai știu, Impact, Intact, cum o să numi. Iată că acum, când nimeni nu se aștepta, iată-l și pe Trump că intră în Venezuela și răpește de acolo, că ăsta e cuvântul, cu forțele lui, pe președintele în exercițiu sau fost președinte, n-am stat foarte mult să caut, nu face mare diferență. Până la urmă, omul ăla e acuzat de trafic de droguri și alte lucruri. Păi tot capitalismul se bazează pe droguri și pe anihilarea conștiinței și a lucidității. Găsești un țap ispășitor. Bun, hai să zicem că ăsta ar fi motivul real, dar după ce, iată, la 2 săptămâni sau 3 de la acțiunea asta, Trump lansează afirmația că vrea să ia și Groenlanda. Am mai spus-o și el anul trecut așa, am mai zis-o, dar n-am fost atenți așa, sau am luat-o așa, ca pe o glumă, ca pe o dileală de-a lui. Dar acum văd că insistă pe așa ceva. Ce e interesant de data asta e faptul că Congresul îl înfruntă. Biden n-ar fi făcut așa ceva și bănuiesc că mulți dintre republicani n-ar fi făcut așa ceva. Să se gândească la tipul ăsta de invazie chiar neocolonialistă. Până acum, atunci când a intrat în diferite spații în lumea asta, Statele Unite a găsit un motiv. Unele au fost mai bine făcute, conturate, ca la Pearl Harbor și Filipine, foarte complicat acolo, dar invazia aia japoneză a fost făcută cu ajutorul serviciilor secrete americane în mod special. Și pentru asta vă invit să vedeți al doilea capitol din cartea mea, Manifestul Societății Automatiste, la care încă scriu, dar e public. Și să vedeți acolo 300 pagini de detalii despre cum s-a uneltit atacul ăla de la Pearl Harbor și apoi de la Clarkfield din Filipine. Dar după aceea, peste 20 de ani, odată cu începerea războiului din Vietnam, motivul a fost pueril. Au intrat o navă americană în apele teritoriale vietnameze, vietnamezii s-au apărat cum se face în mod normal și s-a zis că, uite, ne-au atacat vietnamezii. Deci asta a fost mai pueril făcut. Dar de data asta vedem că nu se spune niciun fel de motiv. Se manifestă acest Trump ca în evul mediu, când efectiv un principe, un rege, un șef din ăsta de armate își lua armatele și pleca la război fără să anunțe pe nimeni, fără să facă altceva. Și o chestie foarte ciudată din treaba asta. Dar și mai interesant decât asta e faptul că știrile nu mai abundă. Gata, s-a terminat, s-a exprimat lumea frustrarea pe colonialism și pe neocolonialismul rusesc. Acum activitățile astea lui Trump intră la și altele. Lumea nu mai răspunde. S-ar putea să fi fost un plan. Vedem cum evoluează treaba asta. Asta ar putea să fi fost un plan. O zi faină.